În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Preacuvioase și preacucernice Părinte, preacuvioase maici, iubiți credincioși, astăzi este sărbătoarea Dumnezeului nostru, Celui închinat în Sfânta Treime, Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, Creatorul, Mântuitorul și Sfințitorul. De oricare față dumnezeiască am vorbit sau pe care oricare am cinstit-o, tot pe singurul Dumnezeu îl cinstim, pentru că aceștia trei, una sunt, și de la începutul creației s-a făcut cunoscut omului bunul și milostivul Dumnezeu. Când l-a făcut pe om Dumnezeu, s-a sfătuit cu Fiul și cu Duhul Sfânt și a zis așa: să facem om după chipul și după asemănarea noastră. Altădată, după potop, când oamenii s-au sfătuit să facă un turn care să ajungă până la cer, gândind că dacă va mai fi vreodată vreun alt potop, să nu moară necați, când a văzut Dumnezeu nebunia lor, a zis către Fiul și către Sfântul Duh, a zis așa: veniți să ne coborâm și să amestecăm limbile lor. Și astfel le-a risipit pe tot pământul. Altădată Dumnezeu, în chipul la trei îngeri, se arată la stejarul din Mamre lui Avram. Acesta, când îi vede pe îngeri, îi numește pe toți un domn și zice așa: Doamne, dacă am aflat dar de bunătate înaintea Ta, nu trece pe robul Tău. De ce a zis Avram la toți trei Doamne? Pentru că Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt una sunt. Nu sunt trei Dumnezei, ci un singur Dumnezeu în trei fețe proslăvit, care a binevoit să se descopere oamenilor, pe care i-a zidit cu mâinile sale. Deci acesta este Dumnezeul nostru, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, Sfânta Treime într-o ființă și nedespărțită. Dumnezeul nostru, căreia trebuie să ne închinăm, să-i aducem cinste, să-L slăvim, să-i aducem jertfe, jertfa laudei, și toată viața noastră să nu fie decât o jertfă pentru Dumnezeul nostru, cu tot sufletul și cu tot trupul. Și suntem datori mai presus de orice ființe cerești și pământești. De ce? Pentru că Mântuitorul nostru Iisus Hristos ne-a răscumpărat cu scumpul Lui sânge. Și oricât de mult am facem noi și chiar viața de ne-am dat-o pentru mărturisirea numelui Său, tot nu este de ajuns. Pentru că El mai întâi și-a dat viața pentru noi și niciodată nu o să putem noi să răsplătim Lui cu ceva. În timpul când umbla Domnul nostru Iisus Hristos pe pământ, lucrarea Lui mesianică era limitată la câteva sute sau mii de oameni care puteau să-L întâlnească, să-L vadă sau să-L atingă, dar prin puterea Duhului Sfânt care s-a revărsat în Duminica Rusalilor, bogăția Harului Său nu va mai cunoaște limite. De altfel, Iisus le-a spus ucenicilor, exact ca și samarinencii: cine crede în mine, va face și el lucrurile pe care eu le fac. Ba încă va face altele și mai mari decât aceasta, pentru că eu mă duc la Tatăl. Și oricine va bea din apa aceasta pe care o voi da eu, se va face în el izvor de apă vie, curgătoare spre viața cea veșnică. Duhul Sfânt este vistierul bunătăților, este Sfințitorul, este mângâietorul tuturor inimilor. Toate bisericile ortodoxe sunt casele Duhului Sfânt. Toate slujbele bisericii ortodoxe sunt lucrările Duhului Sfânt. De aceea spune un Sfânt Părinte că fără Duhul Sfânt nu este nici biserică, nici preot, nici predică, nici slujbă și nici taină. Ca să putem intra în împărăția cerurilor,
să primim darurile și binecuvântările Împăratului nostru Iisus Hristos, moștenirea minunată pe care ne-a promis-o, a trebuit ca tot El, Dumnezeul iubirii, să vină încă o dată, sub altă formă și să așeze împărăția lui Hristos în inimile credincioșilor. Pentru că astfel, lucrarea lui Hristos era inutilă, era zadarnică. Iisus ar fi fost un rege fără supuși, un domn fără credincioși, un comandant, dacă vreți să spunem, fără trupe. Și tocmai aici intervine lucrarea Duhului Sfânt. Hristos realizează la Rosalii exact promisiunea pe care a făcut-o ucenicilor de a nu-i lăsa orfani. Și a trimis Duhul Sfânt, purces de la Tatăl Ceresc, care îl înlocuiește pe Iisus cel pământesc și prin care Iisus împreună cu Tatăl Ceresc vine și își face locuința în noi, în sufletul nostru, în inima noastră. De aceea Hristos nu mai este un personaj istoric de la care să ne rămână doar amintirea, ci El este prezent lângă noi în tot locul și în tot momentul. Putem să fim foarte impresionați, chiar cuceriți de acest Mântuitor Iisus al istoriei, sau să-L considerăm cel mai perfect dintre oameni, un adevărat model de urmat. Dar la ce servește oare cunoașterea istorică a faptelor? Și unde duce această admirație pentru Iisus? Cât timp nu răsună vocea care spune că Iisus ne aparține nouă, la propriu. Și această voce este exact strigarea Duhului Sfânt. Și ca să combată necredința noastră, Dumnezeu ce a făcut? A venit El însuși și a pus în noi unicul Său supraveghetor, Duhul adevărului. Și ca să vedeți răutatea și întunecimea oamenilor contra lui Dumnezeu, contra stăpânului ceresc, chiar în procesul de condamnare a lui Iisus, după ce L-au făcut să sufere îngrozitor și chinuri de neînchipuit, după ce L-au răstignit pe cruce în vinerea cea mare, acei judecători nedrepți pleacă cu conștiința în păcat acasă, părăsesc adevărul cu inima liniștită și merg să prăznuiască Paștele în familie, să-i mulțumească lui Dumnezeu că i-a ales tocmai pe ei ca să scape țara și orașul sfânt de un asemenea dușman, adică de Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Ei nu știau că Iisus cel Sfânt se lăsase condamnat de bunăvoie și suportase totul ca în zorii cele de-a treia zile să învieze și să ne izbăvească de moartea cea veșnică. Și ce a făcut Dumnezeu? A nimicit hotărârea oamenilor și a pus în fața lor învierea Fiului Său care venise pe pământ și care purta imaginea Tatălui Ceresc. Și adevărul a ieșit la lumină clar, căci Iisus a fost martor al adevărului printre oameni, iar răstignitorii lui Iisus i-au urmărit totdeauna pe susținătorii adevărului. De aceea așa se găsesc destui necredincioși care vorbesc nu numai contra credinței și nu găsesc nici măcar un bine în învățătura a Mântuitorului Iisus Hristos. Chiar auzeam că la un moment dat, când ieșeau niște credincioși dintr-o biserică, era un om necredincios care a început să zică: voi ați omorât bucuria de a trăi. Și continuă, zice: de când a venit acest Iisus pe pământ, de când se predică doctrina Lui, că așa o considera o doctrină, s-a terminat cu celelalte religii ale zeităților, care îngăduiau poftele, care ne lăsau să avem și noi plăcerile trupești, care ne-a făcut să dăm sfârșit petrecerilor celor fără de frâu. Au luat sfârșit, știți că înainte era cultul frumuseții, au luat sfârșit acel trai dulce nepăsare, întrândăvie, care a dus chiar și la potopul Noe. Oamenii se însurau, trăiau și nu mai aveau treabă cu Dumnezeu. Și se înrăise lumea așa de tare că numai cu un potop a putut să-i liniștească Dumnezeu. Acum să ne punem o întrebare. Și să o lăburim chiar, ce face Duhul Sfânt pentru noi? Ce realizează El în viața noastră? Păi, în primul și primul rând, când venim la taina Sfântului Maslu,
El face vindecări celor bolnavi și trupești și sufletești. Tot El face preschimbarea la Sfânta Liturghie a pâinii și vinului în trupul și sângele lui Hristos. Când facem aghiazma, tot El face să se sfințească apele și să nu se strice ani de zile. Deci Duhul Sfânt sfințește toate. Întărește în credință, aprinde inimile credincioșilor, stinge puterea Satanei, face pace în familii, liniștește acele tulburări ale demonilor care ne asupresc zi de zi, potolește mânia dintre oameni și sunt nenumărate mângâierile și binefacerile pe care le face Duhul Sfânt în viața noastră. Și ca să ne încredințăm cât de mult îl iubește Dumnezeu, Duhul Sfânt pe om, cât ne iubește pe noi, am să vă istoriosesc o întâmplare din Pateric despre un călugăr care, când a trecut la un moment dat printr-un sat în Egipt, a văzut o fată foarte frumoasă, care era fiica unui popă idolesc, și deodată s-a aprins de o dragoste foarte mare față de ea. Și în slăbiciunea lui și în întunecimea minții lui, s-a dus la tatăl ei și a cerut-o de soție. Numai că acest popă idolesc i-a zis așa: păi stai puțin, că nu pot să-ți o dau până nu-L întreb pe Dumnezeul meu. Dumnezeul lui era diavolul, care stătea într-un idol. Și mergând la tatăl fetei, l-a întrebat pe diavolul care locuia în acel idol, care se închina el, și a zis așa: a venit un călugăr la mine și cere să ia pe fiica mea de soție, să o dau oare pe ea? Și diavolul spune: întreabă-l pe el dacă se leapătă de Dumnezeul lui, de botez și de cinul călugăresc. Și se întoarce acel popă idolesc către călugăr și zice așa: te lepezi de Dumnezeul tău, de botez și de cinul călugăresc? Iar el a zis că da, că se leapădă. Și îndată când a zis că se leapădă, a văzut că a ieșit din gura lui și a zburat la cer un porumbel frumos, alb și curat. Acela era Duhul Sfânt. Și s-a dus popa la diavol și a zis așa: s-a făgăduit acel călugăr. Dar diavolul i-a spus așa: nu-i da fata de soție, că Dumnezeul lui nu s-a depărtat de la dânsul, ci încă îi ajută lui. Și venind iarăși acel preot, acel popă idolesc, i-a zis călugărului: pare rău, nu pot să-ți dau pe fiica mea, pentru că Dumnezeul tău este cu tine și încă îți ajută ție. Și auzind călugărul unul ca acesta, s-a uimit și a zis într-o sine: cumva s-a smerit? Vai de mine, ticălosul de mine! Câte bunătăți am primit eu de la Dumnezeu și m-am depărtat de El acum? Și de botez și de călugărie, și El, culmea, tot îmi ajută mie și nu s-a depărtat încă de la mine. Oare nu sunt eu dator să alerg la ajutorul Lui și să nădăjduiesc tot la bunătatea Lui? Atunci a plecat în pustie, s-a dus la duhovnicul lui bătrân și a povestit toată această întâmplare. Duhovnicul l-a oprit în peșteră și a spus așa: să postească 3 săptămâni. Și în acest timp se ruga și bătrânul duhovnic și călugărul cu postire. După o săptămână întreabă duhovnicul dacă a văzut ceva. Și el spune: păi am văzut un porumbel sus la înălțimea cerului, în dreptul capului meu. Fiule, ia aminte și te roagă, i-a zis duhovnicul. Și după a doua săptămână, vede călugărul că porumbelul s-a apropiat de capul lui, iar la 3-a săptămână de post și rugăciune, a văzut că a venit porumbelul și a stat deasupra capului lui și când a întins mâna să-l prindă, porumbelul a intrat în gura lui. Și când a auzit aceasta, duhovnicul i-a mulțumit lui Dumnezeu că a primit această pocăință a călugărului. Deci iată cât de milostiv este Dumnezeu cu noi și cât de mult dorește mântuirea noastră. Iar noi, ca și călugărul acesta din Pateric, ne facem vinovați de multe ori de întristarea Duhului Sfânt prin aceste păcate și vicii rele pe care le avem și chiar de stingerea și neglijarea acestor daruri ale Duhului Sfânt.
Pentru că greșim mereu și nu lăsăm să crească în pomul credinței, în ogorul vieții noastre, roadele Duhului Sfânt. Și care sunt roadele Duhului Sfânt? Dragostea, bucuria, pacea, îndelungă răbdarea, bunătatea, facerea de bine, credința, blândețea, înfrânarea poftelor. Căci atunci când Duhul Sfânt lucrează și sculptează în noi adevăratul chip de om, ne și aduce la această maturitate, această deplinătate vârstei lui Hristos, cum ne spune Apostolul Pavel. Aceea strigă Apostolul Ioan mai departe și zice: vedeți ce dragoste ne-a lăsat Tatăl, încât să ne numim copii al lui Dumnezeu și suntem prin acest har al Duhului Sfânt. Cine-i dă de asiguranță această apostolului? Nimeni altul decât Duhul înfierii. Duhul de sfințire, cum zice însuși Dumnezeu: fiți sfinți, pentru că eu, Tatăl vostru, sunt sfânt. De aceea, Doamne Dumnezeul nostru, Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, treime de o ființă și nedespărțită, Creatorul, Mântuitorul și Sfințitorul, la Tine venim, Doamne, pe Tine Te căutăm și pe Tine Te chemăm. Nu ne lăsa să perim. La Tine ne dăjduim, Părintele nostru cel Ceresc. Ajută-ne și vină în mijlocul nostru astăzi, în ziua Sfinției Tale, și dă-ne har de ridicare și putere ca să fim mai Tăi pe veci. Amin.